Ne-am întors în studio cu invitatul jurnalului. Alături de noi se află părintele Dan Damaschin, preot paroh al Bisericii Nașterea Domnului de la Maternitatea Cuza Vodă din Iași. Vă spun bună seara și bine ați venit la noi! Bună seara, bine v-am găsit! Și ne bucurăm că ați acceptat invitația noastră. Iată, sunt foarte multe lucruri frumoase de discutat și e mare lucru că ați reușit să vă faceți timp să veniți pentru noi, pentru cetățeni, pentru copii pentru care luptați. E adevărat, e o perioadă în general cunoscută ca fiind de concedii. Pentru lumea urbană, la noi nu există concedii, nu există perioadă de relaxare. Sloganul meu, tăiem un proiect astăzi mâine, ne apucăm de două, este mereu valabil. Astăzi am reușit să ne facem programul în biserică, pentru că suntem în postul Adormirii Maicii Domnului, nu-i așa, rugăciuni frumoase, paraclisul Maicii Domnului, mai spre seară, ziua Doamne, oameni, Doamne din spital la cele sfinte. Plus, dar Sfânta Teodora, iată, nu e Sfânta o zi întâmplătoare. Sfânta Teodora, bineînțeles, într-adevăr zile frumoase, dar asta nu înseamnă că uităm de cei sărmani, de cei flămânzi, de cei fără de adăpost, de copiii care trebuie să meargă la școală. Așa este, noi apreciem că, iată, mai ales în post, când poate e o perioadă aglomerată pentru domeniul acesta de biserică, să spunem, ați reușit să veniți. Discutăm puțin despre asociația pe care o coordonați, ca să intrăm un pic în subiect și să înțeleagă și oamenii de ce v-am invitat în această ediție. Discutăm despre tabăra pe care ați organizat-o pentru 180 de copii nevoiași și cred că așa e potrivit să facem o scurtă prezentare a asociației. Da, Glasul Vieții, asociația pe care lumea o știe, este de fapt reprezentate de o mulțime de voluntari, donatori și oameni cu suflet mare, mare parte care se reunesc în jurul bisericii Maternității Cuza Vodă. Ei sunt, de fapt, angajați ai spitalului, foste paciente din spital, rude și prieteni, oameni care de acum aproape 14 ani s-au solidarizat cu mamele și copilașii aflați în lipsuri din maternitate și în felul acesta am început un drum lung, frumos și greu, și greu în același timp, în care s-au dezvoltat până în clipa de față, cred că număram eu peste 10 proiecte mari cu o adresabilitate de aproape 3.000 de copii în clipa de față, 700 de familii, beneficiari direcți, prin care noi încercăm de fapt să-i facem pe acești copii oameni mari, iar mamele să fie mame fericite din mame triste și necăjite. Am ajuns la activități în domeniul educației, ca cel care îl avem acum, grăunte de muștar, unde îmbrăcăm 3.000 de copii de 3 ori pe an la început de an școlar, Crăciun și sărbătorile pascale. Programul Dorim Speranță, unde sprijinim excelența, 30 de copii în acești 3.000 sunt cu burse, cu meditații, cu toate cei trebuincioase pentru a avea asigurate toate cheltuielile pentru educație pe un an școlar sau universitar. Avem cel puțin 70 de burse anul acesta pentru studenți și elevii din Iași, burse care depășesc aproape 100 de euro fiecare pentru studenți și elevi, bani care trebuie să-i scoatem de unde avem, de nu avem. Apoi mergem în zona aceasta a ajutorului, intervențiilor sociale de urgență, unde anual câteva case sunt zidite pentru familii cu mulți copii, în special familii fără un părinte, copii orfani, copii ai căror părinți au plecat în afară și nu și-au uitat să mai întoarcă acasă. E o situație dramatică în statele din Moldova. Proiecte medico-sociale avem în desfășurare și sperăm cât de curând să inaugurăm un cabinet medical ginecologic gratuit și un proiect similar mobil, o ambulanță care se cutreie o caravană medicală pentru satele unde persoanele nu au acces la evaluare și intervenții medicale de specialitate. Și în ultimul rând, proiecte mai de amploare, cum sunt proiectul Casa Vieții de la Valea Lupului, unde dorim să avem în cele din urmă 24 de garsoniere, în curând 16 sunt gata, mai sunt parchetul și de acordat la gaze, unde vor fi adăpostite aproape 50 de mame însărcinate sau cu copii pe perioadă neterminată. Iar aici, lângă dumneavoastră, aproape de studio, deja este gata și dat în folosit de 1 de zile proiectul Casa Celor 7 Mame. De fapt, sunt 11 locuințe acolo. Deja 5 mame se află acolo. Mai sunt locuri de rezolvat, că la orice casă nu o terminăm neapărat atunci când ne mutăm în ea, ci o facem locuibile și în timp mai lucrăm. Dar unde
Încercăm să oferim mamelor, mamelor special, singure și copilul sărman, șansa la o nouă viață. Dacă dați voi, vreau să invit și pe telespectatorii noștri de acasă. Poate au un cuvânt de spus pentru dumneavoastră, poate au vreo întrebare, vreo curiozitate, să intre în legătură telefonică directă sau cu poate noi. Reclamații, poate nu sunt mulțumiți. Reclamații, nu cred. 0332444453 este numărul nostru. Dacă aveți întrebări, noi suntem aici și încercăm să vă răspundem. În timp ce ai povesteați, chiar mă întrebam la modul cel mai serios, de unde reușiți să mobilizați atâta lume, să vină în sprijinul dumneavoastră, pentru că e clar, sunteți motorul acestei asociații, acestor proiecte, sufletul acestor proiecte, însă partea materială cred că e necesară 100% pentru rezolvarea acestor dorințe pe care vi le-ați pus în minte. Este foarte adevărat. Atunci când vorbim de lucruri palpabile, materiale, ne gândim la proiecte, ne gândim la bugete, ne gândim la necesare de materiale, însă na, noi știm cu toții că la baza acestor lucruri stă, eu știu, credința noastră și relația cu aproapele nostru, până la urmă, care este mai important decât nu, e mai important să fim decât să avem, știm lucrul acesta. Așadar, cred că mână de la mână se adună. Mână de la mână, atunci când te trezești în biserică cu o mamă care are acasă 5-6 copii, soțul plecat, a abandonat familia, să spunem, sau nu mai este printre noi, ca și om, bineînțeles că rămâi fără cuvinte, ne rugăm, dar știm că nu e suficient. Și atunci începem de la suna, sau așa am început, de la suna familia, soția, frații, părinții, socrii, mătușile, unchii, prietenii, colegii de liceu, de facultate, m-am bătut la ușile cabinetelor medicale și așa am ajuns să dezvoltăm o rețea de care mă sperii când mă gândesc uneori, mii de oameni, mii de nume în agendele de telefon sau, eu știu, de pe internet, oameni care sunt bucuroși și nu se că nu au acel sentiment cum că și-a făcut doar datoria, ci oameni care doresc să se implice și acest fapt mă culpeșește dacă stau bine și mă fără gândesc. Recompensă, cred că aici... Da, adică oameni care... Eu le spun în glumă, să ați venit la mine la ușa la bisericii, mi-ați spus un dar, dar să știți că nu mi-ați făcut bine, m-ați pus la treabă. Și sunt bucurpunte așa și dumneavoastră, dați-ne de treabă, vă rugăm frumos să ne anunțați, să puneți, să postați, pentru că vrem să ajutăm și să facem bine, pentru că și noi suntem binecuvântați de Dumnezeu cu daruri atunci când facem bine. Discutăm și despre subiectul principal al acestei emisiuni, pentru că asta am stabilit cu dumneavoastră încă de când v-am lansat invitația. Iată, această tabără pe care ați organizat-o pentru 180 de copii, de unde v-ați și întors recent de la mare. Să știți că avem și niște imagini pe care vreau să le urmărim. Da, și poate și comentăm pe marginea imaginilor, dar vrem să știm cum ați reușit să-i adunați așa mult și cum v-ați descurcat? Da, tabăra la mare este o activitate, mă uitați să spun, oribil de grea. Nu vreau să mă puiți în pielea mea, om care acum își fac 43 de ani. Mulțumesc! Așa, și care, mă rog, nu mai reușești să-mi om, și mă rog, și probleme de sate care le-am, să nu dorm decât câteva ceasuri într-o săptămână. Eu nu mai pot merge pe trenul, pe autobuze, nopți la rând, dar de dragul acestor copii am făcut-o și știți că merită, am spus-o și o spun de multe ori, fără să-mi fie rușine, de 1000 de ori dacă aș vrea să fac această activitate. Faptul că acești copii, uitați-vă la ei, sunt copii care poate nu au văzut niciodată. Marea ca marea, să fim foarte obiectivi. Copiii nu au mâncat poate peste toate odată acasă. Copiii nu știu ce înseamnă o baie curată, nu știu ce înseamnă un ceașaf alb într-o cameră. Ei nu știu să mânce o înghețată, să mânce un porumb fiert, am văzut acolo. Vă dați seama, sunt copii care totdeauna au fost limitați de tot ceea ce înseamnă a fi fericiți ca orice copil. Ajungând aici, bineînțeles că la toată în mare, ca pești, ca broaștele, cam cum se numesc, toată ziua am fost acolo voluntariu și am fost la datorie, am făcut zidviu în fața valurilor, ca nu cumva să rănească într-o formă sau alta. Bineînțeles că ne-am jucat, am povestit, am dansat, am... Repet, a fost o explozie, un vulcan de fericire și spun că lucrul ăsta mă obligă la și mai mult, pentru că acești copii își creează o altă viziune asupra vieții. Vor ști la ce
spre ce trebuie să tindă și vor putea să lupte. Nu mai spun că acești copii, 100 de copii, sunt copiii cei mai buni din familiile noastre, copii care au avut note foarte mari la școală, am și studenți la medicină, am și studenți la veterinară, la medicină veterinară, am studenți la CUZE, la Politehnică, copiii care au muncit în zile, sunt poate bursieri acolo unde se află ei și se simt recompensați și motivați să meargă mai departe. Și ați asimilat și utilul cu plăcutul, așa cum vedem și în imagini, și activități educative și activități recreative. Deci... Da, și spirituală, mergem acolo, Dumnezeu este unul pentru tineri și recreative, au avut concursuri seară de seară, activități în cadrul taberei, am fost la un meeting aviatic, copiii au avut nu doar de jucat și de stat, ci și de învățat, am desenat, au fost astfel momente care sper, am spus, să se ducă mai departe și să facă, eu știu, calea mai lină spre a fi oameni mari, în sensul cel mai frumos al cuvântului. Oameni cu suflet mare, cred că aici e important. Da, să fie și ei. Avem deja cazuri din copiii noștri în ultimii ani care devin la rândul donatori în programele noastre. Lucrul ăsta este excepțional. Te simți, într-adevăr, că n-ai trei degea pe pământ. Cum ați selectat cei 180 de copii sau de unde ați aflat de ei? Cum i-ați găsit? Spuneam că sunt copii cei mai silitori din zona Iași, din zona rurală, zona urbană. Copii pe care îi îmbrăcăm. Sunt comunități în care sunt deja sute de copii pe care îi îmbrăcăm în programul Greunte de Moștar și atunci, pe baza muncii de acolo, pe baza rezultatelor, am ales 175 de copii, după care, cred că 5 copii am supus dezbaterii publice pe unul din paginile de internet din Iași și am rămas surprins pentru că am primit propuneri și de la Tulcea. De pildă, mi-au venit 3 copii din Tulcea. Așa, pentru că lumea a propus ca și acești copii într-o familie numeroasă, frumoasă, bun la învățătură, să aibă parte de o vacanță la mare. Deci am deschis brațele către toți cei care au muncit și care trebuie să răsplătiți. Nu sunteți la prima experiență de acest fel, din câte știm. Știm că aveți câțiva ani de când organizați astfel de tabere. La nivelul acesta este a doua tabără de amploare. Anul ăsta a fost 180 de copii, anul trecut a fost 120 și am plecat cu 3 autocare și cu 3 mașini lângă noi. Numai jumătate de oră ți-a să-i urci în autocar, să știți, pe toți la masă ca să-i adun, de aștept un sfert de oră să intre în sală. Iar în zona taberelor montane cred că sunt mai multe activități. Sunt deja 4-5 ani unde copiii de asemenea bunicei merg în tabără la munte pe perioada de iarnă unde se bucură de vacanțe și de muncă pentru că și mai și lucrăm atunci. Deci cumva v-ați împărțit pe parte de vară, vacanța de vară și da, vacanța le de combinăm, iarnă. Le combinăm pentru a stimula, pentru a le compensa și pentru a munci și a scoate oameni mari, cum vă spuneam. Discutăm și despre celelalte proiecte ale asociației. Poate cei de acasă vor să se implice și ei. Cum pot face? Da, sunt mai multe proiecte în derulare. Tot timpul, de fapt, avem de muncă. În această perioadă lucrăm foarte mult la proiectul Greunte de Moștar. 3.000 de copii vor fi îmbrăcați cu pantofi de piele, cu training cu gecuță sau vestă. Vor avea un ghiozdan. Asta când încep școala, pentru septembrie. Pentru începutul școlar, sunt 3.000 de copii, așadar, în clipa de față număram, sunt vreo 7 de copii care au primit deja un donator, să spunem, în dreptul lor. Mai avem, deci, până la 3.000. Lista continuă să crească. Noi am închis ovul cu 2.000-2.800, dar până într-o nu mai vin o mulțime de mame în spital sau mame care au aflat de proiectul și ne spunem, așa mă apetim să fiți cam 3.000 de copii. Apoi proiectul de case care este în mare amploare, astăzi am semnat un contract, vom derula un proiect de 4 case pentru familii greu încercate în zona Uricani. Denisa, una din copilele cele mai dragi ale asociației noastre, copilul orfan la Medelin va primi și o casă anul acesta și nu ne oprim aici, vom merge cât de departe ne împingeți dumneavoastră și donatorii noștri dragi. La care proiect ne oprim acum pe discuție? Care vă este mai drag așa? Bineînțeles, Greunte de Moștar, pentru că el este cel care îmi oferă și mie ca și om implicat în social să ajut acești copii să meargă la școală. E importantă educația și să nu abandoneze da, școala. Am renunțat de mult să investim în social
la întâmplare, deși sunt o mulțime de inițiative, văd pe Facebook, de pildă, grupul cu puții care vor să facă bine, dar ajutorul acesta, fără a fi condiționat de un efort din partea familiei și a copilului, nu are niciun rezultat, sunt bani aruncați doar pentru a ne simți bine noi emoțional. În realitate, copilul trebuie dus la școală, trebuie să meargă la biserică, copilul trebuie să se integreze în societate pentru a trece peste acest handicap al copilului sărac și marginalizat. Iar după ce copilul merge la școală, cum este cazul copilului nostru îmbrăcat corespunzător ca orice copil din comunitatea sa cu bani, copilul primește nu haine de aruncate din dulapurile vechi ale copilului, ci haine noi, cumpărate haine de firmă, haine de calitate, acest copil a ajutat ulterior, iată, cu o tabără la mare, cu un clas de terminale, cu o meditație, cu profesori de la cele mai bune licee din Iași. Acești copii intră într-o albie firească care le va permite să ajungă în un nivel înalt al societății. În vara aceasta am avut din 20 copii adunați din care au fost efectiv înscriși în clasa 8 în programul de meditații al nostru. 18 copii, 18 din ei au fost admiși la licee bune din Iași, ceea ce înseamnă că fără această școală nu ar fi mers nicăieri, avem o probabilitate de 90% sau cam așa ar fi după calculele mele. Da. Asta înseamnă că sunt eforturi făcute foarte bine, da, și eforturi foarte mari, fiind în spate fiecărui copil îmbrăcat acum stă un om care i-a măsurat piciorușul gol, murdar și plin de purici. Poate sunt oameni care au plecat la ora 7 pe teren și au ajuns la 10 acasă pe ploaie, cum a fost vara aceasta, cu, mă rog, incidente pe drum. Înseamnă nopți în care calculăm și punem pereche lângă pereche să vedem câte dăm comandă, înseamnă telefoane și așteptări, emoții de la producătorii care fac și eforturi foarte mari să le trimit aceste produse. La timp. Și, da, și în sfârșit înseamnă 10 septembrie sau 11 anul acesta, nu știu, mi-e teamă să mă gândesc când începe școala. Așa, când copiii pășesc voioși la școală cu ghezdenelul, îmbrăcați și toată lumea se întreabă, da, unde are bani mama lui ăsta să aibă așa ceva? El este mai mândru ca orice copil pentru că iese și el cu ceilalți. Așa este, de cât timp desfășurați acest proiect? De la început, cât de, la început? De când sunt preot în Iași, dacă am plecat cu 30 de copii în primul an, țin minte, când aveam 2-3 luni de preoție în spital, în maternitate, și atunci am găsit câteva mame necăjite, acum am crescut, am stat 3 mii. Da, și iată că vi s-a dus cumva așa, între ghilimele, vestea în oraș, în județ, că faceți lucruri frumoase și că încercați să veniți în sprijinul lor, și atunci e clar că și numărul acestor familii a crescut. Da, este foarte important pentru că ceea ce facem noi vis-a-vis de donatori este transparent, este de calitate și se lucrează în mod voluntar în proporție covășitoare. Oamenii noștri sunt tinerii care ne aștept la activitățile din biserică, la rândul lor și ei bursieri ai noștri, orice bursier de biserică mai este conținut să facă lucru, să facă o idee de voluntariat pentru acel puțin care îl primește. Asta ne pide ca cu bani puțin să facem multe lucruri. Încercați să îmbăcați un copil, vă rog frumos, un oraș cu 2 milioane de lei pentru școală, luați și ghiozdan și să vedeți unde o să ajungeți. Așa. Și în partea cealaltă, oamenii care sunt copiii care sunt încurajați să meargă la școală în felul acesta și ei sunt modele noastre în societate. În glumă, acum spus, când mergem într-una din comunitățile problem ale României și ale Europei de județul Iași, abandonul școlar este undeva de 5% în clasele mari. Când mergem să măsurăm copiii, este 100%, copiii vin pentru că sunt și elevi la școală. Sigur, luăm care intră la puricat și catalogul și vedem când sunt. Iar când aducem darul la școală, este de 200%. Toți copiii care au la școală la rând, vin și ei să se primească. Bineînțeles că nu vorbesc decât cei care merg la școală și care au absolvit anul școlar. Îmbrăcăm pe toți. De 3 ori pe an îmbrăcăm pe toți copiii. Dar dacă vor mai mult, vor în tabără, vor să fie preluați, îmi dorim speranță, deja atunci trebuie să-i vedem printre primii. Ați amintit, cred că la începutul emisiunii, și de realizarea unui cabinet medical pentru analize gratuite. Da, cred că aici vă referiți la tinerile mame care nu își permit să meargă să plătească poate o consultație, un set de analize. Este o mare problemă pentru tinerile mame, o parte din ei neasigurate sau cu asigurări care nu acoperă de plină ecograful la o consultație.
Pe Stacata Brăsescu am obținut un spațiu cu ajutorul Părintelui Băie Teofan, un spațiu unde suntem în fază, spațiul este amenajat, avem un ecograf de calitate cumpărat, doar trebuie să reușim să urgentăm demersurile, că sunt foarte multe demersuri și în plan administrativ, că deja fi monument istoric, și în plan legislativ documentele necesare sunt destul de multe, pentru ca medicii din maternitate care s-au înscris pe bază de voluntariat să fie acolo, să poată consulta în timpul lor liber, puțin timp care îl au, mamele noastre dragi sau tinerile care vin la ea și care nu-și permit să plătească acea ecografie la un cabinet și, din păcate, lucrul ăsta se răspunge negativ asupra sănătății ulterioare de femei. A mamei sau copilului. Sau copilului, bineînțeles. Sau când vorbim de probleme grave, cum sunt cancerele care mănâncă destul de agresiv sate femei acolo unde este prea târziu. Din păcate așa este, dar noi ne bucurăm de această discuție pe care am avut-o, ne bucurăm de proiectele frumoase pe care le organizați. Sperăm să mai reveniți aici la noi și cu alte vești frumoase. Mulțumesc de invitație, cu mare bucurie. Mulțumim tare mult pentru prezența la Invitatul Jurnalului. Dumnezeu să vă plătească, Doamne ajută! Domnilor și domnilor, aici punem punct jurnalului nostru. Eu sunt Florina Stângaciu, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc vizionare plăcută în continuare.